Stai! Ăsta e. Salutare, salutare! Eu sunt Alex de la German Stone și astăzi te iau cu mine pe lacul Bicaz la o partidă de răpitori. Încercăm să prindem în special un clean. Dacă nu prindem, asta e, mergem la păstrăv. Bine, noi mergem la păstrăv, dar mi-aș dori să văd și un clean, pentru că nu cred că mai este chiar așa de mult. E cam răruț, s-a mai înrărit așa. Așa că stai cu mine și ne vedem la sfârșit să vedem ce am prins. S-a retras păstrăvul în adâncuri. Stai! Na că te-am prins! Credeai tu că scăpi? Credeai tu că scăpi? Nu scapi. Nu scapi, gata, gata, gata. Gata, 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 gata. Hai că-ți dau drumul. Poți? Să vi-l arăt. Ia uite ce păstră frumos de Bicaz. Are... Gata, gata. L-au mușcat, știu ca de coadă, văd că. O să le eliberez. Frumos, am 20 de centimetri. N-are mai mult. Hai, nu muri. Ai, iubito, nu fugi de mine, nu fugi de mine. Ai, iubito, nu te mai juca.
Ăsta-i. Ăsta-i măricel. E măricel. Așa. Uau, cicleat! Uli, cicleat! E antenă ciclenoț. Ciclenoc. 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 Oh! Ciclenoc. Al doilea atac. Eu când v-am zis că sunt aici? Biban, Biban. Biban, frumos. Na, că te-am prins. Na, că l-am prins la tren. Ce-i asta?
Ucraina. Hai măcar ne distrăm cu bani. Hello, hello. Uite că am ajuns și la final. Per total o ieșire destul de interesantă. Din păcate am pierdut filmarea cu Mega Cleanul de 40 pentru că GoPro a decis că nu vrea să coopereze. A zis că nu. Așa e, când încerci să filmezi 1080 pe 60 de frame-uri, se supraîncălzești, nu mai reușești ca să salveze absolut nimic. Și da, filmarea aia, sper să se vadă pe cealaltă cameră. Camera era invers poziționată, sper să se vadă ceva, dacă nu asta e. Am mai prins un păstrăv și câțiva bibani. Per total o ieșire destul de nice, o ieșire destul de ok. E că asta este ultima ieșire la păstrăv pentru mine în acest sezon. Peste 2 săptămâni se va termina prohibiția și vom merge la Șalău. Dacă ți-a plăcut clipul de azi, lasă-mi și mie un like, un sub, un comment, ce vrei tu, ca să poți să arăt clipurile astea și la alții. Mă ajută foarte mult, mai bine, algoritmul ține cont de toate chestiile astea, ca să recomande clipul și altor persoane. Mulțumesc încă o dată pentru că mă susții. Eu sunt Alex de la German Stone Fishing și ne vedem data viitoare.